înapoi, dar șansele sunt tot alea ca dinainte, acum o săptămână. Nu? Pentru că Faru juca cu Rapid, noi jucam cu Sepsi, așa am crezut. Dar nu erau, de fapt, șansele așa. Pentru că erau șansele mai mari pentru ei. Că ei jucau cu Rapid, noi jucam cu Sepsi. Ei jucau acasă. Și acasă dai multe goluri. V-a surprins rezultatul ăla? Nu, nu mă interesează. E problema lor. Fiecare face ce vrea cu clubul lui și cu echipa lui. Nu mă bag eu în treaba altuia. Fiecare face ce îi place. Numai că eu știu așa că Dumnezeu face dreptate. Și că așa cum n-au vrut ei, cred eu, nu știu, Dumnezeu știe, ca să putem să fim campioni pe Național Arena și cu meciul ăla și fără meciul ăla. Deci, dacă vrea Dumnezeu. Dar e problema lor, fiecare face ce vrea. Nu vreau să acuz cu nimic Faru să nu se interpreteze. E bine că a rămas și Craiova agățat în luptă și CFR pentru locul 3, mă gândesc, pentru că urmează meciurile. Păi, dar vezi că nu e, vezi cum Dumnezeu, vezi cum face. Nu se potrivește la Dumnezeu ce vrea omul cu ce vrea Dumnezeu. Ei, nu e ca de la cer la pământ diferența. De ce? Păi ei se vor bate până în ultima etapă. Nu va mai fi ce a fost până acum, las cu ultima etapă, ne distrăm. Înțelegi? Acum CFR-ul trebuie să tragă, că trage locul 3. Și atunci mai avem încă o șansă. Așa era mai greu. Dar vezi Dumnezeu cum le face. Aseară, Ovidiu Popescu, gol după 3 ani, Coman iarăși două pase de gol. Cum vi s-a părut meciul? Bă, meciul a fost... E adevărat că au avut ei o zvâcnire la început. N-au fost ocazii foarte clare, adică de a marca. Au fost, dar după aia, ca așa se întâmplă, 10 minute, un sfert de oră, cu toate echipele, adică vin cu ambiție, cu tare, după aia le pierde cheful, adică le luăm flacăra care o au. Meciul a fost normal la discreția noastră, numai că dacă nu, adică dă gol acolo, am 11 metri ratat, adică, dar ați văzut după aia reacția, deci atât timp cât e Coman în echipă, acum, nu mi-e frică de nimic. Gorda a revenit și el, a reușit să marcheze. Niculescu, gol? E bine. Dar Tavi Popescu? Păi Tavi Popescu, ce să fac cu Tavi Popescu? Noi trebuie să luăm campionat acum, nu ne interesează Tavi Popescu, nu? Tavi Popescu a intrat, poate să intre iar, o normal, că e jucător de viitor. Să dea gol, să joace și gata, nu? Ce va fi cu CFR-ul? Să rupe stadionul, să anunță multă lume. Știi că, a da, păi o să fie 50.000, cred. Și meciul? Meciul ce? Meciul ce acasă, cu CFR-ul. Nu mai e CFR-ul aia, e alta CFR. E CFR fără deac, e, nu e așa. Nu, parcă n-are un creier acolo care să dirigeze. Da, Dan Petrescu vrea să plece din România, Neluțu Varga spune că renunță, îi credeți? Păi Dan Petrescu, e problema lui, o să plece. Dar Neluțu, el săracu, cu ce să facă? Unde? Ce? Cum să renunță? Spune-mi, cum să renunță? Că a renunțat dacă a dat cineva bani, dar trebuie să ia banii, nu? Așa că e obligat să rămână. El obliga să rămână, că a băgat prea mulți bani. El cel mai porumboiu pe primul loc și al doilea el, cei mai afectați de fotbal. Adică au băgat prea mulți bani. Și porumboiu vreo 40 de milioane și el, adică Neluțu Varga, și el vreo 40 de milioane, cred, el e cel mai afectat dintre toți din fotbal. Aveți de aia spun, eu când spuneam tot timpul, bă, cât este plapuma să mă întind, că după dacă ies picioarele din plapuma, îngheață, îmi degeră picioarele, degetele, nu? Dumneavoastră v-a trecut gândul să vindeți echipa? Eu acum nu mai vorbesc de asta acum. Păi să vedem, nu? Nu vorbesc de asta acum. Dacă suntem campion, pentru ce să o vând? Dacă suntem campion, forțez, mai fac o investiție, mai iau doi fundași central, mai iau un atacant și forțez Liga Campionilor, nu? Asta voiam să vă întreb, de fundași 50 centrali. De milioane? Da, ce? Vă gândiți să ne trebuie doi fundași centrali. Burleanu vă mai vedeți până la urmă sau cum a rămas? Mă, nu știu, ea a zis că nu știu ce, că nu vrea să vadă, că nu știu ce am zis. Eu n-am jignit eu pe fata aia arbitră. Eu spun, am spus și spun și acum. Dacă lumea a luat-o aiurea și nu mai vor să înțeleagă, adică niște păreri,
Bă, adică la mintea cocoșului. Mă, pentru ce să dau eu? Bun, arbitre femei, bun. Fotbal feminin, bun, bine, bă, tată, faceți cum vă place o. Bă, dar pentru ce să dai arbitră femeie la bărbați? Că n-am văzut asta nici în Anglia aia, care nici în Franța, nicăieri n-am văzut. N-am văzut asta. Păi atunci, bine, mă, atunci faceți fotbal mixt atunci. Nu? Și ce am spus eu? Blu ăla. Bă, dacă e de cu mingea în țâță. Eu în glumă mai mult, înțelegi? Mai mult glumă. Băi, să vezi că am jignit-o. N-am jignit-o, mucă, nimica. Vezi, mă, de treaba ta. Du-te tu, femeie, la fotbal feminin. Du-te tu, bărbat, la fotbal de bărbați. Și cu asta, bă, asta, bă, sunteți nebun la cap. Mai să sănătoși la cap. Ce vreți să arătați? Că sunteți mondialiști? Păi ce, dar da, mondialiști? N-ai văzut unde a ajuns cu mondialismul? Ai văzut unde? Pac, lumea în cap, pe stradă, de la vaccin. Acolo ajungem. Bărbatul că trebuie să fie femeie și își aleagă dacă e bărbat sau femeie. Bă, bă, sunteți nebune, asta nu putem să lăsăm așa ceva, mă. Faceți voi acolo ce vreți voi. Nu? Asta am zis eu. Dom'le, că nu mai aveam. Păi stai, mă, puțin, că până la urmă vreți spun ceva? Nu, eu am cerut o întâlnire. Stochița a cerut o întâlnire. Nu că, dom'le, nu-l mai primesc pe Becali. Nu, mă, Stochiță mi-a zis că vrea să întâlnească cu președinte. Bun. Da, poate să zic că da, domnule, nu mai vreau să mă, am vrut, dar nu mai vreau. Nu că domnule, nu mai primește. Dar ce avem noi de discutat? Că oricum noi dacă discutăm, noi trebuie să discutăm ceva de lumești, oameni. Că noi oricum pe aceeași undă noi nu suntem niciodată la fotbal. Din moment ce pui arbitră să arbitreze, din moment ce îl dai lui Vasara 10.000 pe lună, din moment ce iei un arbitru, un șef de arbitri la duci din Grecia, el stă în Grecia. Atâta de idioți suntem noi românii, deci noi nu avem nici atâta minte cât o găină de creier, încât avem unul grec care de acolo dirigează, bă, îți dai seama cât deștepte grecul ăla, el de acolo din Grecia, el dirigează, nici nu vine în România 10.000 pe lună. Păi bă, noi suntem idioții pământului și globului. Bă. Și mai stăm și 10.000 pe lună numai ca să apeși pe niște butoane la electro la calculator, să ne înveți pe noi cum, pe cine delegăm. Păi nu avem, mă, cine să delege. Păi bă, ăsta ar vrea, mă, ăla. Piticane e mai deștept ca decât Vasara de 1000 de ori, mă. Ăla-o aruncat. Păi ce facem, mă, ce-i bun aruncăm și aducem după aia unul grec care ăla, el se fapt știe, dar stă din Grecia. Păi bă, atunci, dacă suntem chiar atâta de înapoiași, de primitivi, păi, mă, să aducem și guvern grec, aducem și președinte grec, hai, mă, să aducem și director grec, că noi suntem, dar să stea acolo, la calculator, să ne comandem. Hai, mă, domnul, nu se poate așa ceva, mă. Cum, bă, nu se poate așa ceva, mă. Cum stai 10.000 pe noi pentru că stai în Grecia? Păi ce e asta, mă? A, că nu, că de fapt că ai pe ăla secretar generalul UEFA, na, rudă. Nașu, ce? Păi ce facem, așa facem? Păi nu-i posibil asta, mă. Cu arbitrii străini ce faceți până la urmă? Vă dau? Păi noi am făcut cerere. Dacă o să arbitreze așa cum a arbitrat ăsta seară... Bursan? N-am nicio treabă. Probabil o să dea acum, pe nu știu pe cine, pe Colțescu și pe Ișvan astea două meciuri. Că nu? Ișvan Cova și că n-are pe cine. Da. Mai este și... A văzut pe ăla, pe Dima, nu-l dau, vezi, doamne, că rudă, nici nu-l cunosc bine. Că vezi, doamne, are legătură cu Becali, nici n-am, că nu știu, mache, ce legătură are asta, bă? Că și la arbitru bun. Ăsta și Petrescu am văzut, arbitru bun. Da, a prins experiență. Craiova, Farul, cum va fi meciul? Dar nu mai pot, mă, acum, nu mai se poate, mă, chiar nu mai contează arbitrii străini. Și de ce nu mai contează? Eventual arbitrii străini la VAR să vină. Că nu mai contează, de ce nu mai contează? Pac, VAR-ul, poca. Că n-ați văzut cu VAR-ul. Păi n-ai văzut și cu ăla. Că domnule, i-a fost fault aseară. Păi bă, îl împinge. Dacă nu îl împinge ăla pe Tam, Tam nu mai se duce în adversar să îl împingă și el. Deci el l-a împins ăla, el în inerție întinde și el mâinile și îl împinge. Ca un fel de apărare întinde mâinile. Nu ca să, nu ca să se apere, să nu se lovească de ăla. Adică din instinct. Înțelegi? Din reflex. Dar i-a arătat numai aia. Păi stai, mă, puțin. Ai văzut ce înseamnă să fie hațigan? Da. La VAR? Era hațigan la VAR? Acum nu mai aveam treabă. Eram la egalitate cu Farul. Craiova, Farul, cum va fi meciul? Că e înainte de Steaua CFR. E un meci extrem de important. Și Craiova trage la locul 3.
Bă, eu am convenție cu ăsta, cu Rotaru. I-am dat mesaj, i-am zis, bă, tu ești fratele meu mai mic, tu o să mă faci pe mine campion, eu o să te fac pe tine locul 3. Înțelegi? Și ce a zis, v-a răspuns? Ieri, pe aia, după era plecat, nu știu ce, ce da, zice, tu, ce, pe asta e, Gigi, eu, păi locul, tu bască, păi eu, Hagi locul 1, eu locul 2, tu locul 3. Bă, nu are cum, bă, dacă tu, ca și avem convenții, păi nu mai se poate punctajul. Păi dacă tu vrei să bați CFR-ul, cum nu mai se poate, că sunt 7, n-ai cum. A, da, da, păi bine atunci, hai, să avem convenții, tu, eu bat farul, sigur, tu bați farul CFR, sigur. Da, bă, eu bat sigur CFR, bate tu farul, sigur, bate eu CFR, sigur. Bine, glumele noastre, vă dați seama. În banda, mai... de calitate. În banda dreaptă vă mai gândiți să mai aduceți un jucător sau vă place Pantea? Banda dreaptă? Da, da, da. Pe ce legătură? Păi dar nu avem, mă, ce să... Noi vom vedea fundaj dreapta acum. Dar Companio ce face? Companio revine cu CFR-ul să reface? Pe Companio să vedem dacă se reface până la meci cu CFR, să vedem, nu? Dacă nu, nu avem ce să joace, nu? Ce? Poate să joace și Coman atacant, joacă Coman atacant, acum îi face praf. Rani, poate. Sorescu v-a plăcut acolo în dreapta? Bă, Sorescu mi-a plăcut, adică e, se vede că, adică e un avantaj. Numai că ai o, ai o, o forță de atac în plus cu un atacant acolo, pentru că el, Sorescu, oricum urcă. Și atunci ești mai, că de-aia probabil în prima repriză ați văzut că au făcut și ei niște șmecherii pe acolo, dacă era Sorescu, în fundaș și aveam atacant, îi taxa mai repede. Da, aveați mai mult, da. Da. Dar Omrani? Sau Ejuma? Ejuma ce face? Ejuma, nu știu, tata, s-a dus în Franța să se repare. Păi și îl mai vine? Păi eu știu, eu știu, e normal că, că dacă o să fie apt. Ejuma, ăsta, Omrani, nu știu pe ce se întâmplă, nu știu pe unde este. S-au mai adunat... fotbal... Poți să ai calitățile calităților, ai văzut Coman? Calități? Acum ai văzut? Se antrenează, nu mai stă nimeni în fața lui. Și Omrani tot la fel. Probabil Omrani funcționa numai cu Dan Petrescu, pentru că ăla îl distrugea, nu îl lăsa nici să miște. Așa la noi, liber, pe aici, București. Da, prin tot orașul. Dar după da. Coman vin, tot vin impresari după Coman. Bă, tata, nu știu, nu vorbim acum de transfer. Dar dacă luați transferuri acum, n-are rost acum. Hai să vedem, că un singur meci, dacă nu bați CFR-ul, nu, un singur meci imediat se schimbă toate, deci. Nu, nu schimbă, nu mai putem vorbim, sperăm. Bucuroși, fericiți. Cum ar fi să sărbătoriți titlul cu Rapid în ultima etapă pe Arena Națională? Așa ar trebui Dumnezeu să facă dreptatea, după ce s-a întâmplat cu 7-2. Okay. Dacă e meci de titlu, vă duceți? Băi, mă duceam dacă eram ultima etapă, dacă de exemplu se joacă titlul numai la egal, adică să avem și egalul, mă duc, că egalul n-ai cum să nu scoți. Dar așa am mare emoție. Și dacă avem și egalul, că putem să avem și egalul cu Rapid, mă duc. Mulțumim, hai, mulțumim, mulțumim, da.